Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Să vedem și de această dată ce vor să ne spună cărțile în legătură cu situația voastră. Indiferent dacă sunteți într-un cuplu sau nu, dacă sunteți căsătoriți sau nu, da? Dacă sunteți într-o situație de trio sau nu, da? Pentru că voi sunteți foarte multe persoane și bineînțeles că fiecare aveți situația voastră personală. Dar țineți cont că aceste etalări sunt generale și nu personale. Pentru etalări personale mă puteți contacta la numărul de telefon sau e-mail pe care îl aveți în descrierea videoclipului. Bun, avem două variante. Varianta numărul 1, 10 de inimă roșie și varianta numărul 2, 7 de romb. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Vă las câteva secunde să vă alegeți varianta. Nu uitați, pentru cei care doriți sfaturi de protecție, de eliminarea energiilor negative și așa mai departe, să căutați în secțiunea playlist, pentru că acolo găsiți foarte multe sfaturi. Iar pentru ceilalți care doresc să se aboneze și în secțiunea de membru, bineînțeles, acolo sunt alte sfaturi și tot așa, da? Deci, în permanență, voi veni cu sfaturi, plus că, din când în când, vă mai dau sfaturi inclusiv în aceste etalări generale pe care eu le fac. Dar, cum sunteți foarte mulți care mă urmăriți de ceva timp, da, deja cred că v-ați obișnuit cu astfel de lucruri. Bun, dar hai să trecem la prima variantă și anume această carte 10 de inimă roșie. O să vreau să-l pun aici să se vadă mai bine. Da? Ok. Hai să vedem care este situația voastră în acest moment. Se pare că se cam lasă cărțile puțin așteptate, dar să sperăm că ne vor spune de bine. Ok, mut puțin cărțile, așa, ca să le așez pe toate și după să putem începe etalarea. Aici, situația voastră în acest moment pot să spun că poate foarte mulți dintre voi o considerați o perioadă de criză sau poate fi inclusiv o perioadă de sacrificiu, dar în același timp pentru o altă parte dintre voi poate să fie vorba de o perioadă de confuzie. Adică poate fi vorba de o perioadă de sacrificiu în sensul că fiecare dintre voi trebuie să se sacrifice. Nu știu, poate unul este plecat în altă parte la muncă și sunteți oarecum la distanță și e clar că trebuie să faceți niște sacrificii. Sau poate că unul dintre voi este plecat să aibă grijă de unul din părinți, da? Și atunci, da, iar la fel, poate stați la distanță și trebuie să vă sacrificați, existe această perioadă de sacrificiu.
sau poate că este o perioadă în care sunteți destul de confuz dacă vreți să mai mergeți împreună pe același drum sau nu. Da? Deci poate să fie astfel de lucruri sau poate că într-adevăr este o perioadă un pic de criză în care să aveți impresia că nu vă mai atrageți unul pe celălalt. Da? Poate să existe și astfel de situații. Ca și zodii avem Rac, Scorpion, Pești. Mai avem posibil Gemeni, Berbec, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii cu ascendentul în zodiile pe care le-am enumerat. Din planul sentimental vă simțiți destul de blocate în această situație destul de neplăcută. Acolo unde considerați că încă nu sunteți cum să spun, încă nu vi se arată o perspectivă, unde nu vi se arată, nu vedeți ceva, da, de viitor, încercați să mai cereți și părerea altei persoane în legătură cu relația voastră și să vă dea o idee, nu că neapărat, sau un sfat, nu neapărat, să și ascultați mot-a-mot de ceea ce urmează să spună persoana respectivă. Că se poate întâmpla ca persoana respectivă să aibă dreptate sau se poate întâmpla să nu aibă dreptate. Dacă e vorba de acea perioadă de criză, de sacrificiu, la fel, gândiți-vă foarte bine dacă merită sacrificiu sau nu merită sacrificiu și așa mai departe. Și luați hotărârile în funcție de ceea ce simțiți și în funcție de ceea ce vă doriți pe mai departe. Dacă vă doriți, nu știu, ca persoana să stea la distanță, să muncească mult, să câștige bani, da, și să îi aduc acasă sau să aibă grijă de o anumită persoană, dacă aveți ceva de câștigat sau nu aveți nimic de câștigat sau în funcție, dacă merită să, în primul rând aici trebuie să vă gândiți destul de serios, nu neapărat în sens de parte financiară, ci cât în sens de parte de relație. Se merită acest sacrificiu pe partea de relație sau nu? Și în funcție de asta să luați și hotărârile pe care voi le doriți. Pe lângă asta, văd că vă gândiți destul de serios să porniți la un drum, dar în același timp parcă ceva vă ține pe loc. Încă nu aveți suficientă forță sau tărie sau nu vedeți o oportunitate de a face acel drum acum, în această perioadă. Cred că trebuie să mai așteptați măcar o săptămână și abia după, sau alții poate chiar o lună, și abia după să faceți drumul respectiv. Pentru alții văd că încercați să vă detașați din punct de vedere emoțional, dar la fel este destul de greu pentru că țineți destul de mult la persoana respectivă și nu prea vă doriți să dați drumul în totalitate persoanei respective. Pentru că voi sunteți acel gen de persoană care în relație împreună cu această persoană la care voi vă gândiți, vă simțiți foarte bine, vă simțiți împliniți, împlinite, vă simțiți poate că această persoană în anumite momente este o persoană mai romantică. Poate nu întotdeauna, dar are acele momente prin care știe cum să vă atragă. Această persoană la care voi vă gândiți în acest moment poate avea dificultăți în a se detașa de ceea ce își dorește. Poate că are o dorință prea mare și vrea să-și ducă dorința respectivă la îndeplinire prin orice mijloace, prin orice sacrificiu. Este o persoană destul de ambițioasă care vrea în permanență mai mult. Ce este bine aici este faptul că veți face progrese. De ce spun că veți face progrese? Pentru că atât voi cât și cealaltă persoană vă doriți continuarea relației. Vă doriți să treceți la un alt nivel și chiar o să vină o propunere. Eu zic că această propunere este mai mult din partea voastră pe care o faceți persoanei la care vă gândiți, de un nou început, de a lua lucrurile de la capăt într-un alt mod, de a face anumite
lucruri pe care poate înainte nu le-ați făcut din diverse motive. Cumva vă doriți ca această relație să renască din cenușă și să existe un nou început, ceea ce se va și întâmpla, pentru că vă va veni o idee nouă cum să faceți ca această relație să funcționeze, ca această situație să funcționeze. Pentru cele care sunteți singure sau singuri în acest moment, vă vine o idee. Nu știu, poate vă vine ideea să vă schimbați look-ul, poate vă vine o idee să vă schimbați garderoba, poate vă vine o idee, nu știu, să vă mutați într-o altă parte. Nu știu, poate să fie orice de această natură, dar indiferent despre ce este vorba, ideea este că e o idee nouă care vă vine și este o idee benefică. Poate să fie inclusiv vorba că vă înscrieți la un curs și acolo la cursul respectiv întâlniți mai multe persoane și ce să vezi, ușor se leagă prietenii și de ce nu, poate chiar relații. Da? Deci există tot felul de astfel de noutăți care vor apare în viața voastră, indiferent dacă sunteți singuri sau nu. Da? Dar eu m-am referit inclusiv și la persoanele singure. Cealaltă persoană poate fi, așa cum am zis, persoana la care v-ați gândit, dar dacă sunteți persoane singure, poate fi vorba inclusiv despre o altă persoană nouă, poate care urmează să apară în viața voastră. Acum luați lucrurile în funcție de cum vi se potrivesc. De ce spun acest lucru? Pentru că energia celeilalte persoane este o energie care depune destul de mult efort pentru atingerea scopurilor, persoană care nu se teme de nicio greutate, care poate apărea inclusiv destul de egoistă, da? Dar acest egoism pe care îl are această persoană nu este un egoism întâmplător, este un egoism din cauza a ceea ce i s-a întâmplat în viață de-a lungul vieții, în sensul că toată lumea a încercat poate să îl fure sau să o fure sau să o păcălească, să-l păcălească, să o înșele, să o trădeze și așa mai departe, și din cauza asta a dezvoltat un egoism care uneori poate este dus la exagerare. Însă, în momentul în care persoana vede că lucrurile merg din ce în ce mai bine, acest egoism se transformă în ceva pozitiv. Așa că depinde de fiecare dintre voi cum reușiți să înțelegeți această persoană. De ce este? Pentru că, din câte văd aici, această persoană muncește foarte mult, preferă să nu arunce banii aiurea și da, poate vi se pare o persoană zgârcită, dar este în funcție de fiecare cum știe să ajungă la inima acestei persoane. În momentul în care veți ști cum să ajungeți, lucrurile se vor rezolva într-un mod diferit, pentru că văd că această persoană este o persoană familistă, este o persoană care încearcă să miște lucrurile în așa fel încât să progreseze. Este acel gen de persoană care nu se teme de absolut nicio greutate care poate apărea în viața sa, pentru că de-a lungul vieții a întâmpinat destul de multe dificultăți încât să se mai teamă acum de o eventuală provocare pe care să nu o poată depăși. Bun. Pe lângă asta pot să spun că este și acel gen de persoană destul de iubitoare, chiar dacă poate nu arată acest lucru sau poate nu îl arată așa cum vă doriți voi. De ce? Pentru că această persoană poate avea dificultăți în a se detașa. Odată ce iubește pe cineva, îi este foarte, foarte greu să se detașeze. Persoana este mulțumită cu ceea ce a obținut, dar are și o doză de egoism. La fel ce spuneam puțin mai devreme, nu este o persoană care să lase lucrurile de la sine chiar atât de ușor, decât dacă are anumite lucruri de câștigat sau dacă vede că lucrurile sunt oarecum și se desfășoară și în avantajul său.
Aici, dacă vă gândiți ce face în acest moment această persoană, să știți că nu face nimic extraordinar, sunt doar chestiuni de zi cu zi, anumite lucruri pe care le face în mod consecvent și are în această perioadă o grijă în legătură cu ceea ce ține de partea financiară. Probabil poate că au întârziat anumiți bani să-i vină sau poate că a pierdut anumiți bani, ceva de genul, și acum este într-o perioadă în care partea financiară nu îi asigură o anumită siguranță și poate de asta se și poartă într-un mod anume, într-un fel anume. Pe lângă asta, este genul de persoană care este grăbit în a trage concluzii, pentru că este o persoană destul de egoistă încât să gândească lucrurile mai mult în favoarea sa decât în favoarea adevărului. Da? Nu este o persoană deschisă nici din punct de vedere sentimental, chiar dacă iubește, nu este acel gen de persoană care spune da, te iubesc sau uite, nu știu, să facă anumite lucruri mai romantice. Este acel gen de persoană care trece totul prin filtrul mental. Problema este că, din acest punct de vedere, voi oarecum suferiți pentru că voi vreți ca această persoană să se poarte cu voi cu totul și cu totul diferit. Aici mai există o problemă în sensul că persoana aceasta poate că are un părinte, cum ar fi un tată sau poate are un frate sau ceva de genul, care cumva l-au tras destul de mult în jos, l-au făcut să sufere din anumite puncte de vedere, poate chiar inclusiv l-au făcut să în copilărie nu a simțit acest sentiment de a oferi și a primi dragoste și atunci cumva această persoană, crescând așa, trăind așa, a rămas angrenată în situația asta. Iar acum, bineînțeles că îi este destul de greu să se deschidă față de o altă persoană, dar asta nu înseamnă că nu are sentimente față de voi, asta nu înseamnă că nu își dorește să trăiască alături de voi și așa mai departe, ci din contră, aici cumva cu această persoană aș putea spune că voi e un fel de... Trebuie să ghiciți cam ce sentimente are această persoană pentru voi. Este genul de persoană care jonglează destul de mult cu stările de anxietate și chiar insomnie și este genul de persoană care poate critica constant persoana față de care are o atracție pentru că consideră că criticile sale sunt constructive, pentru că își dorește cumva ca persoana respectivă, prin criticile pe care îi le face, cum ar fi voi, da, în momentul în care vă face o critică, voi să cumva să treceți totul în favoarea sa, în sensul că poate vă place să vedeți, nu știu, anumite filme, da? Și persoanei îi place să vadă alte filme și atunci cumva e mai ușor să vă critique pe voi ca să lăsați filmele voastre deoparte și să vă uitați la filmele care îi plac lui sau ei. Sau poate vă plac plimbările și clar celelalte persoane, pentru că e mai egoistă și mai zgârcită, nu-i plac astfel de plimbări și atunci încearcă să critique ca să vă facă pe voi să renunțați la plăcerile voastre. Da, deci aici nu e că nu există iubire, nu e că nu există atracție între voi doi, problema este de acest egoism și aceste critici pe care le face persoana, depinde doar de voi, dacă știți cum să faceți persoana să se oprească din aceste critici sau nu, sau să pur și simplu să nu le mai băgați voi în seamă, da? Deci poate să fie șor. Deci cam asta este situația voastră, nu văd să fie o situație, dar chiar dacă sunteți despărțiți în acest moment, există un nou început, însă la ce ține de partea de critici, depinde de fiecare dintre voi cum știți să faceți persoana, să o schimbați, nu neapărat să o schimbați, că e greu de schimbat, dar cel puțin să îl faceți sau să o faceți să înțeleagă că aceste critici
nu sunt constructive, ci din contră sunt destructive. Da? Dar asta depinde de fiecare dintre voi, de energia voastră, de răbdarea voastră, de înțelepciunea voastră și așa mai departe. Bun, dar s-a vorbit destul de mult la varianta numărul 1. Hai să trecem și la varianta numărul 2, că probabil și cei nu mai au răbdare, cei de la varianta numărul 2. Ok, hai să vedem varianta cu numărul 2, șaptele de romb. Da? Hai să vedem varianta 2. Wow! Și la voi, ca și la prima variantă, aici pot să zic că sunt printre voi persoane care ascultați și prima și cea de-a doua variantă. E bine că și în cazul vostru există un nou început mai devreme sau mai târziu. Nu cred că la voi situația s-a încheiat, chiar dacă lucrurile cam așa par în acest moment. Și o să vă explic și de ce. Vă spun acest lucru pentru că, din câte văd aici, voi ați avut o decepție, ați avut o supărare în trecut în legătură cu această persoană. Această persoană la care voi v-ați gândit nu este o persoană pe care ați cunoscut-o ieri, alaltăieri, săptămâna trecută sau acum o lună, ci este o persoană pe care o cunoașteți poate de ani de zile. Unii sau unele dintre voi cunoașteți această persoană de cel puțin 6 ani de zile, 6 luni, 6 ani, da? Ceva de acest gen. Poate fi chiar mai mult, adică nu e nimic exclus. Dar a fost o atracție destul de puternică între voi doi. De fiecare dată când vă gândiți la persoana respectivă, vă gândiți cu nostalgie și chiar vă gândiți la o reconciliere și de ce nu, dacă se poate, ca persoana respectivă să vină la voi cu un cadou. N-ar fi nimic exclus ca o parte dintre voi aici deja să aveți copii, poate cu persoana respectivă, dar poate că lucrurile la timpul respectiv nu au stat așa cum voi ați plănuit și ați ajuns în punctul în care v-ați despărțit. Dar nu cred că ați uitat persoana în totalitate sau poate, mai ales dacă aveți un copil împreună, poate că din când în când această persoană chiar vă vizitează pentru copil. Poate până acum această persoană nu a căutat să iasă în evidență, dar cred că se gândește la o astfel de situație, pentru că din punctul meu de vedere această persoană își dorește o reconciliere împreună cu voi, își dorește să se reîntoarcă la voi. Este o persoană foarte bine intenționată în acest moment, poate că la momentul la care v-ați despărțit de această persoană lucrurile nu au stat așa sau cel puțin nu a lăsat să se vadă, nu a lăsat această impresie, da, să se vadă, dar pentru că timpul a trecut și așa mai departe, această persoană, din punctul meu de vedere, a stat destul de mult timp singur sau singură. Poate că chiar dacă a încercat să se căsătorească, a rămas văduv sau văduvă și tot a ajuns în punctul de singurătate sau chiar dacă a fost într-o altă relație, poate că s-a despărțit, da? Dar din câte văd eu aici, a stat destul de mult timp singură. Chiar dacă era într-o relație, era tot singur sau singură. Iar acum, după toată experiența prin care a trecut, este o persoană bine intenționată și nu doar atât, dar este o persoană destul de corectă, care nu mai acceptă în viața sa decât persoanele care sunt corecte. Și cred că acum, după mult timp în care
a stat departe de voi și a dat seama că voi sunteți o persoană corectă, că sunteți o persoană care i-ați vrut binele, că sunteți o persoană sau sunteți persoana de care într-adevăr are atât de multă nevoie. Și pot să spun că viața acestei persoane s-a schimbat radical, s-a schimbat din temelii, s-a schimbat la 360 de grade, nu la 180, la 360, pentru că a trecut prin foarte multe lucruri negative de la despărțirea cu voi. A trecut prin foarte multe stări anxioase și n-ar fi nimic exclus aici dacă chiar a trecut inclusiv printr-o perioadă de depresie, da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Este genul de persoană care dacă înainte era înconjurată de foarte multe persoane, acum este o persoană mai singuratică. De ce? Pentru că a descoperit cine îi vrea bine, cine îi vrea rău, a descoperit anumite trădări, anumite minciuni, anumite secrete și cumva această persoană s-a izolat destul de mult de lume. În această perioadă este acel gen de persoană care încearcă să se țină cât de mult poate ocupat sau ocupată, blocată în activitățile pe care le face și poate că nu are acel impuls de a acționa, de a veni spre voi în acest moment, dar asta nu înseamnă că nu se gândește la voi, asta nu înseamnă că nu își dorește să fie în preajma voastră. Din contră, este o persoană care cumva trece printr-o perioadă în care vrea să evadeze, să se separe de toată lumea, de toate gândurile și să-și pună ordine atât în gânduri cât și în viață. N-ar fi nimic exclus aici dacă printre voi, cei care ascultați, vă ați gândit la o persoană care chiar această persoană preferă să se retragă undeva în munți, da? Poate la o mănăstire, poate, nu știu, într-o cabană singură, da? Unde să stea și să își analizeze viața, să-și analizeze gândurile și mai apoi să ia anumite hotărâri și cum poate să ia viața de la capăt, dar sub o altă formă, sub o formă care să îi fie mult mai benefică. De ce? Pentru că această persoană și-a dat seama că de-a lungul vieții a fost o persoană norocoasă, a fost o persoană care a obținut cam tot ceea ce și-a dorit, însă, la fel de bine, cu tot ceea ce a obținut, a rămas totuși o persoană singură. N-ar fi nimic exclus aici dacă această persoană poate a suferit o pierdere tocmai la tinerețe, poate o soție, poate o mamă, poate o soră de care era foarte atașat și în momentul pierderii persoanei respective a suferit un șoc din care nu a reușit să iasă ani întregi și poate că nici măcar acum, dacă cumva se întâmplă ca această persoană să fi trecut deja de 50 de ani, da? Și de asta am și spus că chiar dacă a fost într-o altă relație, tot singură s-a simțit pentru că s-a gândit în permanență la acea persoană pe care a pierdut-o în tinerețe și cumva n-a reușit să mai aibă aceeași apropiere față de o altă persoană. Dar bineînțeles că cumva universul l-a făcut în așa fel încât gândul să fie la voi, chiar dacă poate a avut o relație pasageră cu voi, chiar dacă poate a fost o relație pur și simplu amicală, a existat acolo ceva care l-a făcut să se simtă din nou atras, l-a făcut să se simtă din nou iubit, însă în momentul în care a simțit toate acele lucruri, a fugit de voi, a fugit de responsabilitate față de voi, s-a îndepărtat cât de mult a putut în speranța că dacă se îndepărtează de voi, va reuși să vă uite, va reuși să treacă, să nu mai simtă ceea ce simte și așa mai departe.
Dar așa cum am spus, chiar dacă s-a izolat, chiar dacă au trecut 6 ani sau mai mult, da, asta nu înseamnă că această persoană v-a uitat. Asta nu înseamnă că această persoană a reușit să-și facă o altă familie. Asta nu înseamnă că această persoană a reușit, chiar dacă și-a făcut o altă familie, să fie fericit. Nu, din contră, gândul îi zboară în permanență la voi, inima sa bate pentru voi în continuare și bineînțeles că nu va mai dura mult până când această persoană va trage niște concluzii foarte clare, chiar dacă este o persoană egoistă care nu spune ceea ce gândește, care poate nu v-a spus niciodată cât de mult ține la voi, poate nu v-a spus niciodată cât de mult se simte atras de voi, poate că v-a dat doar de înțeles în anumite momente și în anumite situații acest lucru, pentru că nu este o persoană deschisă în sentimente și este genul de persoană care trece totul prin filtru mental. Uite că de această dată această persoană se gândește și se va gândi foarte curând să revină la voi și chiar, nu doar să revină, dar chiar să vă spună ce simte pentru voi, ce își dorește în legătură cu voi pe mai departe. Pentru că această persoană are foarte multe regrete, foarte multe dezamăgiri, mai ales față de voi, dar bineînțeles și față de alte persoane la care le-a greșit. Dar cumva, chiar dacă a greșit la foarte multe persoane, ceea ce v-a făcut vouă doare mai tare decât orice altceva, pentru că și-a dat seama cât de mult a greșit față de voi, cât de mult v-a făcut să suferiți, pentru că așa cum v-am spus la începutul etalării, aici a fost o suferință imensă, o suferință pe care voi ați dus-o poate luni de zile sau ani de zile în cârcă, și abia acum poate ați reușit să ieșiți din suferința respectivă, dar oarecum gândul vostru este tot la această persoană, cumva vă doriți să se reîntoarcă, chiar dacă măcar pentru a-și cere scuze sau poate că să se reîntoarcă pentru a forma familia pe care poate ați visat-o la momentul când ați cunoscut această persoană sau relația, nu știu, poate fi o relație de prietenie, poate fi o relație de iubire, poate să fie orice altceva. Da? Dar vă doriți acest lucru și într-adevăr să știți că acest lucru se va întâmpla. În unele cazuri și cele mai fericite cazuri veți primi un mesaj, nu știu, sau poate aflați ceva în legătură cu această persoană sau despre această persoană destul de curând. Când spun destul de curând, mă refer că lucrurile se vor întâmpla destul de rapid, ceea ce poate însemna că poate să fie vorba de zile, dar eu cred că până la sfârșitul anului măcar un semn, măcar un... nu știu, cineva să vă spună ceva în legătură cu despre această persoană, eu cred că veți afla. Dar dacă vine cumva această persoană la voi, vine și-și cere iertare și vine și că vrea să facă lucrurile de acum încolo în sens pozitiv. Să nu vă fie de mirare dacă în unele situații, acolo unde această persoană și-a dat seama de gravitatea problemei, de gravitatea lucrurilor care s-au întâmplat între voi doi, să vină să zică, uite, ai un cont bancar pe numele tău, uite, ai o casă pe numele tău, ai o mașină pe numele tău, da, bineînțeles, dacă persoana își permite acest lucru, da? Ca să ne înțelegem. Dar nu neapărat că vrea, adică nu că nu vrea să fie înapoi cu voi, că își dorește să fie înapoi cu voi, dar este conștient de faptul că poate că după tot ce s-a întâmplat între voi doi, voi nu mai sunteți dispuse să primiți înapoi această persoană. Dar își dorește măcar iertarea voastră. Iar pentru a obține iertarea voastră este în stare să facă absolut orice. Inclusiv să vă dea un cont bancar, să vă dea o mașină, o casă, nu știu, orice care vă face plăcere. N-ar fi nimic exclus chiar să se intereseze la prietenii voștri ce vă face plăcere și pur și simplu să vă treziți cu lucrul respectiv la ușă,
Da, deci poate să fie orice de această natură, dar da, această persoană își dorește iertarea voastră, indiferent de cât timp a trecut, de când n-ați mai vorbit, de când nu v-ați văzut și așa mai departe. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!